Bună ziua și bun venit la un alt episod din Minecraft. Azi aș vrea să creez o lume nouă, o serie nouă de Minecraft, numele ei fiind... Serios? Stai. Și mi-a ieșit cea mai... Deci, ok, pe survival, advanced, vreau să încerc toate posibilitățile și de data asta aș vrea să încerc KFC, să văd ce este. La sat, pentru că aș vrea să trăiesc într-un sat. Aș vrea să găsesc un sat ca să stau în el. Și această lume se va numi la sat cu sidul KFC. Și creăm. Ok. Ce să... De ce auzi? Fix lângă sat. Dorința mi s-a împlinit. Dar mi se pare foarte ciudat acest dirt. Ok, în această serie, știți cum sunt toate seriile mele, voi sta doar câteva minute, pentru că este doar o prezentare, stați, să vă numesc, este prea tare la mine. Voi sta doar câteva minuțele, pentru că eu doar vreau să vă prezint mapa pe care o să fac, adică vreo 3 minute. Și știți că apoi fac filmulețe câte 10 minute, cam așa, cel mult 10 minute, pentru că v-am mai spus, sau nu știu dacă v-am mai spus, că am avut probleme în filmat și mai mult de 10 minute și se pare că n-a putut să meargă, nu știu ce a avut, n-a filmat. Apoi când am reușit să filmez un filmuleț mai mult de 10 minute, nu știu ce s-a întâmplat, că nu mergea YouTube-ul și în fine nu mergea să-l încarce. Și chestia de asta filmez mai puțin de 10 minute și da, mi se pare că jumătate de zi am stat să fac asta. Nici n-am strâns mult. Nu contează. Trebuie să mă stabilesc și eu undeva. Dacă aș găsi niște cartofi ar fi perfect. Deci cu cartofi mă mulțumesc să stau și o zi să-i fac și să-i desfac. Și ia uite că am, sau să sperăm că am, ce să știu. Deci se pare că nu am găsit. Să facem și pâinică. Doamne, acum vorbesc în diminutiv. Cu făcusem noi o chestie azi la școală cu diminutiv. Astea. Știi că m-am învățat cu diminutivele astea. Na, în fine. Wood. Mi-am făcut rost. Ok. So, pentru aceste locuri nu am pregătit atât de multe. Nu am informat despre mapa KFC. Vreau să încercăm mai multe semnale pentru că aș vrea să fac un gen de aplicațiuni pentru aplicații pentru
Vreau că să mare. Asta e ok. Și acum, deci cu tot ce am făcut eu până acum, ce am minut și așa, folosit pentru și cam serios. Da, cam mai mult. Cam atât cu acest episod și la revedere!